Acest tutorial vă este oferit de tutoriale.iphone.info. Pentru mai multe tutoriale, intrați pe site-ul nostru. Mulțumim! În acest videoclip am să vă arăt cum puteți să vă creați un cont pentru un Apple ID. Pentru cei dintre voi care nu știu, un cont de Apple ID vă ajută să descărcați conținut muzical, aplicații sau să vă creați backup-uri pe iCloud sau să vă recuperați telefonul pierdut și în mai multe contexte. Tutorial, eu voi folosi un iPhone 4S de culoare albă care rulează iOS 7.1.1, aceasta fiind ultima versiune disponibilă pentru download a celor de la Apple. De asemenea, acest tutorial funcționează și pe versiuni anterioare ale iOS-ului. Pentru început, ne vom conecta la o rețea wireless. După ce ne-am conectat, ne asigurăm că wireless-ul funcționează și intrăm în App Store. După ce App Store-ul s-a încărcat, vom merge la secțiunea Top Charts, unde vom selecta Free. De aici intrăm pe orice aplicație gratuită, spre exemplu aceasta, și vom apăsa pe acest buton Free și apăsăm Install. Acum, iPhone-ul dumneavoastră sau iDevice-ul dumneavoastră a detectat că nu aveți sau nu sunteți logat cu un Apple ID. Pentru a crea un Apple ID nou, tot ceea ce trebuie să facem este să apăsăm butonul Creați un ID Apple nou. Acest lucru ne va redirecționa pe o pagină unde ne putem loga sau înscrie la ei pe site. De aici apăsăm pe țara în care ne aflăm. Eu voi apăsa pe România, dar dacă doriți să aveți un cont de App Store pentru Statele Unite sau orice altă țară, asigurați-vă că aici bifați țara respectivă. Și apăsăm butonul Next. Aici Apple ne prezintă termenii și condițiile pentru a avea un Apple ID. Puteți să le citiți pe e-mail, să vi le trimită prin e-mail, dar asta este doar dacă doriți. Eu voi apăsa Agree pentru a trece la pasul următor. Și apăsăm desigur butonul Agree. Acum, ceea ce va trebui să facem este să ne logăm cu adresa de e-mail pe care o folosiți. Atenție! Este important să aveți o adresă de e-mail valabilă, deoarece aceasta va fi numele de utilizator pentru Apple ID-ul dumneavoastră și veți primi de asemenea mai încolo și pe e-mail o confirmare. După ce ați completat câmpul cu adresa de e-mail, ne va cere să creăm o parolă. Această parolă va trebui să conțină o literă mică, o literă mare și neapărat un număr. Parola trebuie să fie de asemenea minim din 8 caractere. Spre exemplu, eu voi folosi această parolă: I mic, Shift, P mare, A, S, S, W, O, R, D, 2, 3, 8, 7, 8. Și acum vom rescrie parola: I mic, P mare, A, S, S, W, O, R, D, 2, 3, 7, 8. Apăsăm OK. Acum va trebui să completăm câmpurile pentru siguranță. În aceste câmpuri va trebui să alegeți din cele date o întrebare și să răspundeți la ea. Aceste câmpuri vă ajută pentru cazul în care vă pierdeți parola sau vreți să resetați parola pe Apple ID-ul dumneavoastră. De asemenea, va trebui să adăugați opțional o adresă de e-mail pe care puteți să recuperați. Spre exemplu, dacă folosiți o adresă de Yahoo, puteți folosi opțional o adresă de Gmail. Aici va ruga să introduceți datele dumneavoastrre personale de naștere. Aceste două câmpuri sunt opționale pentru cei dintre voi care doresc să primească newsfeed pe e-mail despre conținutul nou în iTunes Store și în App Store. Eu personal voi debifa aceste două opțiuni și putem trece la pasul următor apăsând Next. Acum Apple va întreba ce fel de cont doriți. Dacă doriți un cont gratuit,
cu care puteți să descărcați doar aplicații gratuite, lăsăm în continuare selectată opțiunea None. Dacă doriți un cont cu care puteți să cumpărați orice fel de aplicație sau muzică sau orice este disponibil pe store-ul lor, va trebui să selectați firma cardului de la care aveți. Spre exemplu, Banca Transilvania are Visa, iar aici la card number va trebui să puneți numărul de pe card și security code-ul de pe spate. De asemenea, va trebui să puneți și luna expirării și anul, iar mai jos datele dumneavoastră personale. Dacă optați în continuare pentru un cont gratuit, cum fac eu, va trebui doar să completați cu datele noastre personale. După ce ați completat toate câmpurile de mai sus, la secțiunea Phone, introduceți un număr de telefon valabil, iar aici în față puneți prefixul de România, care este 40, și apăsăm Next. Acum, pentru a activa contul nostru, tot ce va trebui să mai facem este să accesăm adresa de e-mail cu care v-ați logat și să apăsăm să deschidem mailul primit de la Apple și să accesăm linkul pentru activarea accountului. După activarea accountului, veți putea descărca orice aplicație gratuită sau plătită în funcție de accountul pe care vi l-ați creat. Dacă v-a plăcut acest tutorial, nu uitați să apăsați butonul like, să apăsați un share și să apăsați butonul subscribe dacă vă plac tutorialele mele și vreți să vedeți și altele. Mulțumesc!